Vă salut! De data asta vreau să fac un clip scurt în legătură cu o întrebare care am primit-o pe canal despre separatorul ăsta de ulei, dacă își face treaba și dacă e eficient. După cum vedeți, da? Ia uitați ce s-a adunat în el în decursul să fi fost 4-5 luni de când l-am avut montat pe mașină și l-am mai golit eu odată. Mi-aduc aminte sigur că l-am mai golit odată, tot cam atât era în el. Deci se pare că ceva colectează, că nu colectează tot 100%, dar să zicem undeva la 60% din vaporii care sunt băgați prin epuratorul de gaze în galeria de admisie se opresc aici. Ținând cont că este un separator chinezesc, cel mai ieftin dintre toate a costat 150 de lei, eu zic că își face treaba. Am văzut la alte canale, alte clipuri în care băieții băgau aici în gaura asta niște bureți de cupru pentru a spori eficiența. Eu nu am încercat, dar zic că dacă s-ar pune în recipientul ăsta niște bureți de cupru, ar fi mult mai eficient. Despre mine, părerea mea este că da, își face treaba în jur de 60%. Dacă nu aș fi avut recipientul ăsta pus, uleiul care îl vedeți aici ar fi fost o parte din el ars în motor, o parte din el ar fi ajuns pe traseu intercooler, până intercooler și până turbină împrăștiat. E, ca să zic așa, normal la motoarele diesel, mai ales la cele cu kilometri mulți care au o uzură mai mare și au un procent al gazelor de carter mult mai mare, pentru că pierde compresia pe lângă segmenți și gazele nearse ajung în baia de ulei și sunt eliminate prin epuratorul de gaze. Da? Deci, dacă vreți să scăpați de o parte din uleiul pe care epuratorul de gaze îl bagă în motor, vă recomand să folosiți acest recipient și să îi adăugați, bineînțeles aici, niște bureți de cupru pentru a spori eficiența și pentru a mări suprafața la care vaporii de ulei să adere și să se răcească. Sunt mai multe modele, unele mai scumpe, dar mai eficiente. Ăsta fiind cel mai ieftin, eu zic că și-a făcut treaba. Pe motorul ăsta nu l-am mai pus, pentru că eu am anulat EGR-ul și uleiul ăsta, vaporii ăștia de ulei nu se mai combină cu funinginea din gazele de eșapament și atunci depunerile sunt minime în galeria de admisie, doar că uleiul ăsta e ars în motor. Cum motorul diesel a fost conceput să meargă cu ulei, nu văd o problemă. Și nu l-am mai montat, dar în cazul în care o să mă răzgândesc, poate îl montez, dar nu l-am mai montat. Cam asta despre recipientul ăsta. Vreți să aveți un motor mai curat? Montați-vă un recipient din ăsta pentru prinderea vaporilor și separarea lor de ulei. Vă mulțumesc dacă ați vizionat, vă salut și numai bine!